Pentru ce ai nevoie de un organizator de evenimente? Pentru a dormi liniștit înainte de eveniment și pentru a te concentra pe bucuria emoțiilor în timpul evenimentului, dar nu pe soluționarea sarcinilor apărute. Eu mă numesc Ludmila Belostecnic și te pot ghida în organizarea procesului de planificare a evenimentului, venind cu idei inovative și creative. Cu ce te pot ajuta eu pe tine? Alegerea locației conform cerințelor tale, gestionarea și planificarea rațională a bugetului, formarea unei echipe de prestatori în care poți avea încredere pentru că au fost verificați în timp. Și aici mă refer la servicii foto-video, trupa muzicală, DJ, lumini ambientale, cocktail bar mobil, fotobox, dansatori, decoratori, ecranul LED care va reflecta toate materialele video pe parcursul evenimentului, alegerea rochiei de mireasă sau a costumului pentru mire. Sunt foarte multe lucruri pe care le putem pune la punct, inclusiv ședința foto înainte de eveniment. Mai sunt câteva întrebări de rezolvat, poate cazarea invitaților sau sosirea lor la evenimente peste hotare, dar și organizarea unui program în care totul se va reuși la timp. Te invit să formăm un tandem în care eu voi veni cu expertiza mea, iar tu cu viziunea și dorințele tale. Și nu în ultimul rând îți voi oferi suportul emoțional de care ai atât de mult nevoie pentru a avea siguranța că totul va ieși așa precum ți-ai dorit. Pentru mai multe detalii, apelați la 060 286 286.